Bună ziua tuturor! După cum știți, domnul primar Lucian Micu a semnat dispoziția de numire în funcția de director de îngrijiri medicale din cadrul Spitalului Municipal de Urgență Roman, a directorului de, a doamnei asistente medicale, doamna Lidia Ostahie. Această numire se datorează faptului că fostul director de îngrijiri medicale nu mai îndeplinește cerințele cerute de lege și pentru ocuparea acestei funcții. Vreau să prezint noul director de îngrijiri medicale, pe doamna Lidia Ostahie, persoana care îndeplinește toate condițiile legale pentru a ocupa această funcție, adică studii superioare în domeniu, fiind absolventă a Facultății de Medicină din cadrul Universității Transilvania, Brașov, specializarea asistență medicală. Este încadrată la Spitalul Municipal de Urgență Roman din anul 1995, având o experiență de 22 de ani în domeniul asistenței medicale, desfășurându-și activitatea la secția de psihiatrie și Centrul de Sănătate Mentală. Îmi doresc ca noul director de îngrijiri medicale să poată combina cunoștințele de specialitate printr-o colaborare strânsă cu asistentele șefe de secții, respectiv celelalte asistente și personalul auxiliar. Vreau ca directorul de îngrijiri medicale, împreună cu doamna director medical, să realizeze, să se implice pentru atingerea indicatorilor de calitate și de utilizare a serviciilor medicale pentru performanța Spitalului Municipal de Urgență Roman. Sper ca împreună să formăm o echipă puternică, dedicată zi de zi spre performanță. O rog pe doamna director de îngrijiri să se prezinte, după care vom continua. Bună ziua! Îi mulțumesc, doamnă manager, pentru prezentare. Ce pot să vă spun mai mult? Ca obiective, am ca proiectele să fie continuate, proiectele deja începute de conducerea spitalului, asigurarea unei bune conduite terapeutice pentru bolnavi spitalizați și a unui climat favorabil pentru pacienți, astfel încât să avem un feedback pozitiv și chestionare de satisfacție pozitive, să reușim să asigurăm materialele și aparatura necesară secțiilor de spital pentru desfășurarea în condiții optime a actului medical, definitivarea lucrărilor Centrului de Sănătate Mentală de la Spitalul Vechi, după cum știți, și modernizarea secțiilor care au rămas, orele, reumatologie și laboratorul de anatomie patologică. Mulțumesc! Astăzi a avut loc și ședința de Consiliul de Administrație, unde a fost validată noua componență a Comitetului Director. În cursul lunii mai am avut controlul Direcției de Sănătate Publică Neamț, control care a fost efectuat conform adresei Ministerului Sănătății privind acțiunea de control în unitățile sanitare cu paturi de stat și private, urmărindu-se verificarea conformităților acestora la prevederile legislației în vigoare. Cu ocazia acestui control au fost recoltate și probe pentru analize bacteriologice, teste de sanitație, sterilități, microaerofloră, probe de pentru apa potabilă. Au fost recoltate 183 de probe, 90 de probe de suprafețe, 30 de probe de sterilități, 63 de probe de microaerofloră. Din aceste 183 de probe, două au fost neconforme, o probă de suprafață și o probă de sterilitate. Au fost chemate asistentele șefe de pe secțiile unde au fost aceste neconformități, iar DSP-ul au amendat datorită neconformităților cu suma de 500 de RON. Alte recomandări făcute, formulate de către DSP în urma controlului au fost efectuarea lucrărilor de reparații capitale și dotarea cu aparatură corespunzătoare a laboratorului de anatomie patologică, secție recuperare și ORL, asigurarea spațiilor corespunzătoare pentru prelucrarea și depozitarea materialelor de curățenie și dezinfectante, conform ordinului Ministrului Sănătății 961/2016, asigurarea rezervei de apă potabilă pentru 72 de ore, după cum știți, noi avem dar pentru 24 de ore, și respectarea periodicității efectuării controlului medical periodic de către medicul de medicină a muncii.
În cursul lunii iunie am avut controlul de la Casa de Asigurări de Sănătate, Neamț, pe parcursul a două săptămâni. Acest control a fost pentru ultimii trei ani, din iunie 2014 până în 31 mai 2017, unde au fost controlate foile de observație, foile de zi, din toate secțiile, documentele din administrativ, din contabilitate, din achiziții, aparatura medicală din dotare, plus contractele de servis, pe parte de RUNOS, în ceea ce privește structura organizatorică, liniile de gardă, dosarele salariaților, la fel periodicitatea efectuării controlului medical, a fost controlată farmacia, deci am fost controlat pe toate secțiile, tot ce înseamnă funcționarea Spitalului Municipal de Urgență Roman. Ceea ce putem spune este că nu au fost nereguli majore. Un alt studiu în care vom fi implicați, Institutul Național de Sănătate Publică din cadrul Ministerului Sănătății realizează un studiu de prevalență de moment a infecțiilor asociate asistenței medicale și a consumului de antibiotice din cadrul spitalelor. Acest studiu se desfășoară în două etape, luna iulie și luna septembrie. A avut loc instruirea unităților sanitare în luna iunie, unde a participat doar epidemiologul șef de la noi, doamna dr. Melinte. Ieri am fost invitați la sediul DSP-ului împreună cu doamna director medical, directorul de îngrijiri medicale și personalul de la Serviciul de Prevenire a Infecțiilor Asociate Actului Medical, unde am fost și noi instruiți. O voi ruga pe doamna director medical să ne spună pe larg despre acest studiu. Da, acest studiu de prevalență de moment a infecțiilor asociate asistenței medicale vine ca urmare a recomandărilor Consiliului European privind siguranța pacienților. Și înainte să vă prezint câteva cuvinte despre ce înseamnă practic acest studiu de prevalență, spunem cu încântare că spitalul nostru, Spitalul Municipal de Urgență Roman, a fost inclus în primul lot de spitale evaluate, alături de Spitalul Județean Bacău, de Spitalul Clinic de Urgență Galați, de Spitalul Clinic de Boli Infecțioase Sfânta Parascheva Iași, de Spitalul Sfântul Spiridon Iași, Spitalul Județean de Urgență Piatra Neamț, Spitalul Județean de Urgență Sfântul Ioan cel Nou Suceava, Spitalul Județean de Urgență Vaslui și Spitalul Județean de Urgență Sfântul Pantelimon Focșani. Practic, spitalul nostru este singurul spital municipal introdus în prima categorie, adică alături de spitale județene, și acest lucru s-a întâmplat datorită faptului că avem gradul 3 al spitalului și că avem un număr mare de paturi, respectiv 666 de paturi. Pe scurt, ce se urmărește cu acest studiu de prevalență de moment a infecțiilor asociate este, de fapt, o cuantificare, o estimare a numărului real de infecții asociate asistenței medicale, a condițiilor de apariție și a tipurilor de infecție. De ce este necesar acest lucru? Pentru că este o realitate, nu ascundem acest lucru. În România, infecțiile asociate asistenții medicale sunt încă subraportate față de Europa cu care ne comparăm. Și numai printr-o cunoaștere corectă și clară a intensității fenomenului putem supraveghea, monitoriza apariția acestor infecții asociate actului medical și să căutăm cele mai bune metode pentru a le preveni. Derularea acestui studiu va fi pe parcursul a 3 săptămâni. Fiecare secție din spital va fi inclusă în acest studiu. Fiecarei secții este alocată doar o singură zi. Considerăm că în 3 săptămâni ne vom încadra și avem nevoie de colaborarea tuturor celor încadrați în secțiile noastre, respectiv medici, asistenți, care vor participa la acest studiu. În final, rezultatele acestui studiu vor fi comunicate Direcției de Sănătate Publică, mai departe Ministerului Sănătății și, în funcție de rezultatele la nivel național, vor putea fi elaborate niște politici reale de utilizare corectă a antibioticilor și niște protocoale țintite pentru a preveni eventuale izbucniri epidemice. Da, este un studiu de moment, tocmai pentru că sunt incluși doar pacienții care sunt internați în secție la ora 8 dimineața.
nu sunt deci nu se face pe o singură secție, o singură zi. Dacă ar fi pe o secție mai multe zile, n-ar mai fi fost de moment. Din cauza asta, ei intitulează studiul de provalență de moment a infecțiilor asociate asistenței medicale. Da. Aș vrea să lămuresc o problemă care a apărut zilele trecute, deci legat de televizorul din sala de așteptare de la CPU. Am fost informați că acel televizor a fost pus pe vertical și nu pe orizontal, cum stau toate televizoarele, dar nu este o greșeală, da? Acest televizor a fost primit de la DSU și pe el trebuie să ruleze un program cu protocoalele de internare, algoritmii, timpii de așteptare conform codului de diagnostic. Televizorul este așezat pe verticală, tocmai pentru că doar pe verticală rulează scrisul și se poate citi acei algoritmi. Dacă televizorul ar fi pe orizontală, cum stă în mod normal, scrisul ar fi foarte pe mijloc, exact ca la telefon. Știți, sunt dăți când te uiți la telefon așa și scrisul este pe mijloc. Ei, și nu se vede absolut nimic. În discuția cu cei de la Piatra Neamț, de la care au primit și ei aceste televizoare, ele au fost montate pe verticală, tocmai pentru a se putea citi ceea ce cei de la... Adică, da, televizorul în mod normal acasă îl ținem așa, da? El este pus așa, da? Și ne-am trezit duminică. Duminică ne-am trezit că a filmat cineva, a pus pe Facebook și iar... Sunt probleme minore, da, lucruri minore, dar pentru alții... Și tocmai de asta spunem, nimeni nu este pus acolo tocmai să se uite la televizor sau să fie așteptarea mai scurtă sau mai... Deci sunt doar algoritmii de internare, protocoalele, tot ce ține de centrul de primiri urgență, unitățile de primiri urgență. Da. În perioada aceasta s-au desfășurat concursuri pentru liftier, telefoniști, șef depozit, manipulant, registrator CPU. Acum suntem în desfășurarea concursului pentru registrator pe endocrine și ORL. A avut loc proba scrisă, urmează proba practică. Mâine va avea loc concursul pentru postul de medic laborator analize și totodată promovarea asistenților din debutant în, cu 6 luni vechime. Urmează să au fost scoase la concurs, dar urmează să aibă loc examenele pentru îngrijitori la pneumologie 1 post, oncologie 2 posturi, neurologie 1 post, cardiologie 2 posturi, neonatologie 2 posturi, pediatrie 2 posturi și administrativ 1 post. Iar pentru serviciu informatic și statistică medicală 1 post de asistent medical. Dacă... Da, întrebări. Aș vrea eu legat de infecțiile care sunt asociate actului medical. Știu că la un moment dat, nu știu dacă era o regulă scrisă, dar cu siguranță era o regulă nescrisă, că dacă o conducere a unui spital își făcea treaba cum trebuie și raporta la modul real aceste infecții, primeau o penalizare de la minister. Știu că au fost mai multe discuții și cu persoane din multe județe despre aceste chestiune. Da, practic asta este teama. Teama tuturor celor care se află la conducere, însă la ultimele conferințe pe tema infecțiilor nozocomiale am fost informați că și România s-a aliniat politicilor Uniunii Europene și este absolut obligatoriu să raportăm aceste infecții nozocomiale, dar nu în sens de a fi penalizați, ci în sens de a informa, pentru că astfel să putem găsi soluțiile cele mai eficiente pentru prevenirea lor. Practic, noi trebuie să găsim cauza care determină răspândirea acestor infecții nozocomiale și nu putem găsi cauza decât în momentul când avem o raportare corectă, clară.
Încercăm să transmitem acest lucru, evident, și medicilor noștri din secție, că toate aceste raportări sunt doar în binele pacientului și nici de cum în sens de a fi penalizați. A rămas, într-adevăr, aveți dreptate, această teamă că raportând vom fi penalizați. Nu, să știți că acum tendința Direcției de Sănătate Publice și, în general, tendința europeană nu este spre penalizare. Bine, dar nu se penaliza nici înainte, la noi era nu e... ca o cutumă, știți, da. Practic nu s-a pus niciodată în practică. Deci noi de un an și ceva am raportat absolut tot ce a însemnat infecții asociate actului medical. Toate infecțiile asociate actului medical sunt acele infecții cu clostridium. Niciodată nu am zis că nu transmitem, că să ascundem sau să fie vreo problemă. Am transmis și am transmis la DSP, cu toate că am avut controle după aia de la Institutul de Sănătate Publică de la Iași și a venit în control de la Consiliul Județean, de la Prefectură. În momentul în care transmiți, îți și asumi niște controle. Dar aceste controle au fost foarte benefice, pentru da. Că așa am putut arăta, domnule, nu sunt probleme la noi majore, nu ascundem absolut nimic și medicii au înțeles și tocmai de aceea transmitem orice înseamnă infecție asociată actului medical. Ideea este următoarea, că noi nu putem numi infecția asociată actului medical pacientul care vine cu o infecție de acasă. Da? Sunt niște definiții de caz după care se raportează aceste infecții. Dacă pacientul s-a operat și vine după 3 luni de la operație cu o plagă infectată, nu este o infecție asociată actului medical. Infecția asociată actului medical, definiția de caz spune că trebuie să fie după 3 zile de când este internat în spital ca să facă o infecție. Deci nu ai venit astăzi cu infecția și am raportat-o ca fiind infecția asociată. Da? În primele 24 de ore de la o intervenție chirurgicală. Da? Aia este infecție asociată actului medical. Sau dacă a plecat din spital și a revenit în spital în primele 48 de ore. O poți raporta ca fiind asociată actului medical. Pe infecții, pe clostridium la fel. Dacă a luat antibiotice sau a fost internat în spital în ultima lună. Deci nu toate diareile de acum sunt infecții asociate actului medical. Știu că nu există raportare zero. Deci nu, ceva nu. Vă putem spune media noastră, care era sub 1%, da. Nu a noastră ca spital, a noastră la nivel ca țară, era 0,15, 0,30 până în 1%. În Uniunea Europeană, din câte am înțeles, peste 5% sunt raportările de infecții nozocomiale și vă dați seama că e o infrastructură, să zicem, pe alocuri mult mai bune decât a noastră și totuși numărul lor de infecții nosocomiale era raportat mai mare. Deci de aici probabil că a ieșit semnul de întrebare de ce în România procentul este atât de mic. Și acum ce se încearcă? Să se identifice exact condițiile, știți, de apariție și mai mult decât atât. Cei de la minister vor probabil să pună o bază corectă în ceea ce privește politica de utilizare a antibioticilor, pentru că la nivel național, să știți că la toate conferințele noastre s-a pus mare accent pe antibiotico-rezistență și pe faptul că în următorii 50 de ani s-ar putea să asistăm la un fenomen foarte important, adică rezistența la antibiotice a germenilor. Și plecând și de la aceste aspecte, se încearcă identificarea... Să nu mai pot fi, practic, vindecate, da, da. Avem această rezistență. Rețetă. Și fără rețetă, exact. Și atunci, ce se vrea prin acest studiu? Asta este un studiu inițial, probabil vor fi urmate de studii mult mai complexe. Stabilirea tipurilor de infecție, tipul germenul, profilul bacteriologic a fiecărui spital, pentru că spitalul roman are un profil bacteriologic cu anumiți germeni care sunt în mod frecvent implicați, să zicem, în infecțiile acestea asociate actului medical, diferit de alt spital. Și atunci, tot o idee de început, să spunem, se încearcă profilaxia cu un antibiotic de rezervă înainte de o intervenție chirurgicală, un antibiotic lăsat cumva de rezervă care să nu fie folosit în tratamentul zilnic, uzual al pacienților. Deci să existe și acel antibiotic de urgență. Dar până să ajungem la etapa aia, trebuie să vedem care este profilul bacteriologic al spitalului nostru, care sunt germenii cel mai frecvent implicați,
care sunt secțiile care sunt cel mai afectate. Repet, nu din vina personalului, nu din vina, pur și simplu pentru că e normal dacă lucrăm într-o plagă, dacă operăm într-o plagă, să avem și un grad de contaminare. Bineînțeles că da. Și de ce nu v-ați înscris inițial la concursul organizat de spital? Nu m-a interesat la momentul respectiv. Și acum de ce vă interesează? Mi-am schimbat planurile. Da. Eu mai am o întrebare legată de controlul DSP. În raportul pe care mi s-a remis ca și comunica de presă de la Direcția de Sănătate Publică, apărea ca o vulnerabilitate a tuturor spitalelor din Neamț și cu termene de remediere, aceea legată de imposibilitatea de a realiza sterilizarea apei de rezervă la sălile de operații. Atunci, în cazul unor avarii majore, ca aceea care... Nu, deci la salele de operație, la blocul de operator la noi, apa care vine din rezerva de apă, ca să luăm situația în care a fost lipsa de apă din... deci, de rezerva de apă ajunge apa la blocul operator. În momentul în care ajunge până la baterie, să spunem, la baterie este un filtru. Deci apa este nesterilă până la filtrul respectiv, da? În momentul în care noi am așezat acel filtru, apa trecând prin filtru se sterilizează. Deci nu contează că apa pe traseu e nesterilă, da? Deci filtrul este cel care ne sterilizează nouă apa. Acel filtru este sterilizat zi de zi. El este montat în momentul în care chirurgul merge la sala de operație și se spală. Are o valabilitate, ei spun, până la 24 de ore. Noi nu ținem niciodată 24 de ore același filtru. Adică după amiază, să zic, ora 2, 3, când s-a terminat cu operațiile, acel filtru se pune din nou la sterilizat. El are o perioadă de 30 de zile care poate fi sterilizat. De fiecare dată, asistenta are un registru unde își notează filtrul cu numărul, când a fost montat, ora, data, tot. Și totuși au fost găsite unități sanitare și din acel raport. Am spus că au fost găsite unități sanitare. Am fost întrebat și noi. Știu despre ce spuneți. Problema era acolo, din câte am înțeles de la doamnele doctor de la DSP, că nu sterilizau zi de zi acel filtru. Trecerea în revista declarațiilor de avere și interese și am constatat faptul că, de exemplu, domnul economistul Oprea de la Direcția de Sănătate Publică Neamț face parte numai puțin din trei consilii de administrație. M-am întrebat la Roman, la Spitalul Județean și la cel de la Bisericani. Și m-am întrebat, așa, omenește, cum este posibil ca un singur om să facă parte din atâtea consilii de administrație și cine reglementează acest lucru, pentru că pare cel puțin imoral, dacă nu ilegal, această apariție în toate consiliile de administrație, care sunt și remunerate. Nu, grozav, dar sunt. Remunerate cu cel mult 1% din salariul managerului. Deci, cum ați spus dumneavoastră, nu este chiar foarte mult. Iar aceste consilii de administrație, chiar ședințele nu au loc în aceeași zi la toate spitalele. Ca legea, atare, da. Te poate, da. Legea 95 de funcționare a spitalelor stabilește acest lucru, componența consiliilor de administrație. În cadrul spitalelor care sunt subordonate autorităților publice locale, cum este cazul Spitalului Roman, consiliul de administrație este format din 5 membri. Un membru este reprezentantul primarului în Consiliul de Administrație. Doi membri sunt desemnați de Consiliul Local, din cadrul Consiliului Local, iar doi membri sunt reprezentanții Direcției de Sănătate Publică din județul respectiv. Acești reprezentanți ai Direcției de Sănătate Publică se fac prin ordin de ministru.
Fiecare are ordin de ministru, de numire în calitate de membru și mai există câte un supleant pentru fiecare din acești membri, de la Direcția de Sănătate Publică. Acum că o persoană este în două sau în trei consilii de administrație, poate însemna. Consiliul de administrație se întâlnește o dată pe lună sau dacă sunt cazuri excepționale. Durează poate o oră, două ședințe de consiliu de administrație, deci bănuiesc că nu e neapărat o problemă dacă ai două sau trei consilii de administrație. Poate că și experiența unora din cei care sunt desemnați în cadrul consiliilor de administrație, faptul că cunosc o anumită instituție de o perioadă mai lungă de timp, știu care sunt problemele acolo, a fost considerată o persoană potrivită de a reprezenta instituția în cadrul consiliului de administrație. Dar cam asta e procedura de numire. Cu cine a fost înlocuit doamna Pascalie după cu domnul Curcudel. A fost domnul ministru în vizită și ați prezentat împreună cu conducerea primăriei o listă cu probleme. A mai primit un răspuns la acele probleme semnalate de dumneavoastră? Nu. Doi, paturile de la secția de variație, ne-ați promis că ne dați în cel mai scurt timp un răspuns și scurtul timp să aflăm legitutii, dacă aveți un răspuns. Da, am spus la un moment dat. Deci noi am primit... Cei de la minister spun că ne-au trimis pe 20 și ceva ianuarie. Nu, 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 nu. Așteptăm să treacă concediile și vom face un drum la minister. Nu, vom merge la minister. Vă dați seama că dacă aveam ceva anunțat imediat, nu treacă. Da. Trebuie discutat direct la minister. Și la problemele semnalate de dumneavoastră, nu conducerea ministerului? Nu, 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 nu. Nici cu smurdul. Cu smurdul, cu mașina timp, am făcut o adresă către domnul deputat Leoreanu, tocmai să ne sprijine cu o interpelare în Parlament. Acum, guvernul este... Legislativ, care ține da. Mai mult, ne poate interveni. Restul, ce înseamnă organizatorii, tot la nivel. Cum stați cu stocul de vaccinuri, ținând cont că jumătate din vaccinuri sunt așa un deficit la nivelul țării și la nivelul județului? 19.500 și deficitul de copii nevaccinați, rămași restanță în restanță. Nu am avut probleme, nu s-a plâns doamna doctor Țubucanu, medicul șef de pe neonatologie. Nu sunt probleme. Da, aveți în stoc acum? În momentul de față să ies. Da. Program de vaccinare. O să ne interesăm ca pe noi ne interesează doar vaccinul din primele zile, BCG-ul și astea. Nu ne interesează cele care se fac la o lună, la trei luni, patru luni, cât schema, cum e schema de vaccinare. Prevenim. Sunt 19.500 de copii rămași nevaccinați din lipsa... Nevaccinați în maternități sau nevaccinați la medicul de familie? Da, probabil nevaccinați la... Da. Da. Cea mai mare pondere au vaccinările pe partea cealaltă, în teritoriu, să știți. Am văzut că pentru vaccinul antirabic e nevoie de multe comunitate atrainanță, probabil că și rolurile pline la un moment dat un stoc din zona centrală. Alea fiind că putem la spitalul era secția de contagioase. Da. E nevoie să mai încerce o oră sau o zi. Pentru vaccinul antirabic, da? Da, vaccinul antirabic, vaccinul antitetanus. Deci noi facem achiziție, dar de câte ori rămânem în lipsă, deficit. Să spunem, într-un deficit, împrumutăm de la TSP. Tot timpul ne-au trimis. Domnul Doru, care este șoferul nostru și face drumuri la TSP, la casă, la toată, zi de zi, mergând la Piatra Neamț, dacă într-o zi rămânem fără un vaccin, imediat cei de la DSP ne-au ajutat și ne-au dat. Deci nu au fost probleme, sau dacă au fost probleme, au fost probleme pe 2-3 ore până când ajungea, dar pacienții au fost rechemați. E în funcție și la un moment dat știu că au fost și probleme la nivel național cu tetavaxul, mă refer, cei din depozite nu aveau și atunci e normal, s-a mers la cei care aveau un stoc
Și am împrumutat la un moment dat și de la Spitalul Județean, că aveau mai mult decât noi. Și în momentul în care s-a rezolvat problema în depozite, am dat înapoi. Dar n-au fost cazuri să rămână pacientul nevaccinat. Doar la Eroier sunt 10.159 de copii neamți nevaccinați încă. E bine să vedem și vârsta, adică la ce tip de vaccin se referă? Eroier, nu stați să mă uit ce înseamnă, vaccinul rujeolic, rujeolic, oreion. La vârsta la care se... Nu se face la noi născuți. Nu, nu. La noi născuți se face BCG-ul și eventual la cu antipoliomeliticul, hepatita. Da. Se referă la vaccinul din teritoriu, domnul Florian. Din primele luni, știți, mai multe rapele. Încadrarea perioada de concedii și personalul trebuie rulat la CPU-ul, la secții. Da, nu sunt probleme, nu sunt probleme, nu vor fi. La CPU a terminat rezidențiatul domnul doctor Căiescu și a venit la program. Urmează și domnul doctor Smoc, care și dumnealui este rezident în ultimul an, dar pentru că a avut niște probleme de sănătate și niște concedii medicale, trebuie să-și termine stagiul prelungind cu acele concedii, după care și dumnealui vine la locul de muncă. Ca atare, în PCPU spun că suntem bine puși la punct ca... Doamna director de îngrijiri medicale, ne interesează dacă intenționează să se implice în organizarea sau inițierea acelei asociații a pacienților atât de necesară și în Roma și la Spitalul Roma, care la rândul ei ar fi putut sprijini toate demersurile de acestea, de dotarea spitalului, de rezolvarea problemei cu ambulanța și a celorlalte probleme majore. Mă voi implica în tot ce se poate ca să... Doamna Florea, facem precizarea că nu noi, în momentul de față, trebuie să ne implicăm în organizarea asociației pacienților, știți? Deci cineva din exterior, deci trebuie să fie foarte bine înțeles, deci pacienții trebuie să se organizeze. Deci nu noi, în calitate de comitet director, trebuie să organizăm pacienții. Dar dacă a vrut să se implice, în asemenea, chiar la rugămintea mea, a vrut să se implice, dar a spus că a găsit o reticență la spital și... Dar nu este înțeles corect. Nu este treaba noastră. Pentru că nu noi organizăm, vă dați seama, noi suntem cei care oferim niște servicii medicale pacienților. Tot noi organizăm pacienții, adică vă dați seama, un nonsens. Deci noi vrem să colaborăm foarte bine și am făcut demersuri cu orice fel de asociație a pacienților, numai să fie constituită. Trebuie să fim înțeleși foarte clar. Că la nivelul județului Enanții e o problemă de reprezentativitate a acestei asociații, care, deși la nivel național se pare că este organizată, aici e mai puțin clară situația și atunci când am avut chiar nevoie de un astfel de reprezentant și noi l-am căutat, de nu știam de unde să-l luăm. Și am constatat că e sublimă, dar lipsește cu desăvârșire, din păcate. Deci noi colaborăm. Iar această asociație nu poate face parte din Consiliul de Etică dacă nu îndeplinește niște condiții. Trebuie să aibă un număr pe lângă sediu, dar un număr de ani de experiență. Da? Trebuie să prezinte la autoritatea națională presă ori la ani, ori nu știu unde exact, de pentru integritate, de unde vin veniturile, da? Ce venit are, trebuie să nu fie sponsorizați sau banii să nu vină de pe la firme farmaceutice, să nu vină de la cine știe ce asociații de medici. Deci medicul nu are voie să facă parte din aceste asociații ale pacienților. Medici pensionari, da. Medici pensionari, noi ne-am referit la cei în activitate. Da, ei trebuie, deci sunt niște condiții care trebuie să le îndeplinească. Iar această asociație nu trebuie musai să fie din Roman, cum am zis și domnul director. Poate să fie una singură pe județul Neamț și poate să facă parte și din Consiliul de Etică și de la Roma și de la Piatra Neamț și de la Picasso.